Lei mei frumoși, bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea de iubire pentru luna aprilie și vom începe cu cei care aveți o relație, ca întotdeauna, și apoi vom vorbi despre cei singuri. Vom scoate o carte din acest minunat oracol să vedem care este atmosfera din punct de vedere amoros pentru voi în luna aprilie, pentru cei care au o relație. Hai să vedem. Nu vrea să sară cartea. Încă. Ce se întâmplă la voi, cei care aveți o relație? Optimism avem. Poate este o perioadă în care trebuie să fii un pic mai încrezător în ce se întâmplă în viața ta de cuplu. 7 de bâte, să lași garda jos. Sau poate, de ce nu, să pui niște limite. Ceva a ajuns la o limită și în momentul să pui și tu piciorul în prag. De ce nu? Ia uite, împuternicire. Pentru cei care aveți o relație este un moment important, luna aprilie, pentru voi. Pentru că aici este vorba despre încredere, e vorba despre fericire, despre împăcare, este vorba despre un nou ciclu, de ce nu, pentru unii dintre voi. Aici, unde aveți voi, hai să zicem așa, o verigă slabă, să zicem, în relația voastră, este faptul că împărăteasa stă cu spatele la acest 7 de bâte și ca și cum preferă să stea în banca ei, să se ocupe de ea și nu să pună limite. E ceva ce trebuie, se întâmplă ceva în relația voastră în care tu, e ca și cum nu mai refuza să vezi că trebuie să pui picior în prag. Ceva trebuie să, o atitudine, da, trebuie să fie gata, stop, până aici. Până aici, pentru că merit respect, merit iubire, merit, nu știu, da? Deci aici e vorba despre ce meriți tu. Meriți să fii fericit, bineînțeles, meriți să meriți să intre soarele în casa ta, în relația ta. Dar nu mai refuza pusul piciorului în prag. Pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, poate aveți niște frâne în legătură cu poziția voastră, frâne între voi, adică nu sunt recunoscute niște calități. Nici tu nu îl recunoști celuilalt, nici el ție și așa mai departe. Iar aici e vorba despre eliberarea de frâne. Trebuie să facem ceva aici. Dacă eu nu mă recunosc sau nu-mi recunosc valoarea sau nu știu ce merit, da? Rămân și trăiesc într-o relație limitată, da? Doar atât îmi oferă, Doamne, asta e, nu mi oferă cât merit. Limitele dintre voi trebuie cumva trebuie să le dărmați, trebuie să le depășiți, trebuie să faceți o muncă, probabil, aici. Și aici nu e vorba despre, vezi, primul mesaj, optimismul. Nu e vorba de asta așa, fi pur și simplu optimist. E vorba de a face, împărăteasa nu stă degeaba pe tronul ei. Împărăteasa știe, își cunoaște în primul și în primul rând valoarea. Știe cât merită. Dacă tu știi cât meriți și doar stai așa și te gândești, lasă că într-o zi o să fie bine, nu e despre asta. E vorba despre, ok, depășește-ți anumite limite și cere exact ceea ce meriți. Asta e dinamica în luna aprilie pentru voi. Hai să vedem un sfat. Pentru unii dintre voi, poate, într-adevăr, aici se termină o perioadă de protecție și autoprotecție. Da? Poate că și tu ai stat în gardă și celălalt a stat în gardă o bună perioadă de timp
Și acum, în sfârșit, fiecare dintre voi vă recunoașteți dorința de a fi fericiți, da? De a vă vindeca, vă recunoașteți unul pe celălalt, cât meritați și probabil că da, începe o altă dinamică a relației pentru alții dintre voi, cei care în sfârșit vedeți ce v-a frânat până acum, ce a fost complicat între voi. Hai să vedem un sfat. Parcă sunteți mai optimiști, cumva. Da? Amândoi. Aici ne referim la cei doi. Aici mesajul zice riscă-te, dar nu e vorba de a te risca, e vorba de a îndrăzni, ca și cum da, ok, îndrăznește să crezi, îndrăznește să fii optimist, îndrăznește să pui limite, îndrăznește să te valorezi mai mult sau să pui preț pe această relație, îndrăzniți să vă depășiți diferențele între voi, limitările, da? Deci sfatul este îndrăzniți. Și avem două persoane aici. Amândoi, noi doi și ombrela, dacă vrei. Da. Puteți, ați trecut prin ploaie, prin vânt, prin de toate. Ați răzbit. Puteți să depășiți toate acele obstacole care au stat în calea fericirii voastre. Dar e nevoie de un soi de pus piciorul în prag și un soi de respect, mie vine să spun aici. Pentru că împărăteasa aduce foarte mult respect de sine. Da. Cam asta e, dragii mei. Foarte frumos, îmi place ce văd. Hai să vedem ce-i singuri, lei singuri. Ia uite. Forța la voi. Un soi de haos pe care încă nu-l controlezi, vine să zic. Unii dintre voi poate că doar ce v-ați recuperat anumite forțe sau v-ați recuperat energia. Da. Hai să vedem cu ce vine acest card. Marele preot, 2 de bâte și 9 de spade. Dacă doar ce ți-ai recuperat energiile, forța, puterea interioară, mai ai nevoie de un timp ca să integrezi în totalitate această putere. Pentru că Marele Preot este înțelepciunea noastră. Nu, poate mă simt mai puternic în momentul de față, însă nu în totalitate. Mai este un soi de haos în jurul meu pe care încă nu l-am integrat, încă poate mi-e frică să fac un pas în exterior. Și aici este vorba despre, ok, dă-ți timp, ești în momentul în care să hotărăști pe ce drum vrei să pornești de acum înainte în viața ta sentimentală. Dacă ești într-un punct zero în care trebuie să te hotărăști încotro ți-ai dori să pornească această viață sentimentală, mie vine să spun, ai grijă la ce-ți spune mintea ta. Pentru că mintea ta încă este pe negativ. Încă vezi monștri în jurul tău. Încă vezi... Încă ai anxietatea, hai să o numim așa, prezentă. Pot fi pentru unii dintre voi atacuri de panică în momentul în care se apropie cineva de voi, vă ia așa cu... Da? Încercați să vă păstrați într-un fel sau altul calmul. Nu știu neapărat dacă se apropie cineva de voi în această perioadă. Poate fi pentru unii dintre voi cineva mai în vârstă, care poate are planuri cu voi, însă voi, cum sunteți încă în această stare de anxietate, n-aș spune că este neapărat un moment bun sau rău să accepti o invitație.
Dar este un moment de readaptabilitate, nu știu dacă e corect în românește, dar mă înțelegeți ce vreau să zic. Adică tu încă nici nu te-ai recuperat bine, nu te-ai ridicat în picioare bine și deja e ceva, e o persoană care vrea ceva serios cu tine, da? Pentru că Marele Preot înseamnă compromis. Dacă nu ești pregătit, comunică-i acelei persoane, nu sta să-ți bați capul, aoleu, ce fac, să accept, să nu accept. Spune-i, da, ok, uite, îți place, poate îți place această persoană. Poți să-i spui, da, ok, uite, îmi place de tine, te văd serioasă ca persoană, însă în momentul de față nu sunt pregătită să intru într-o relație serioasă cu adevărat. Da? Poate în timp, da, pentru că aici e momentul ca tu să te centrezi, poate în timp, da, însă nu sta să-ți bați capul singur așa în casă, să te întrebi, aoleu, oare ce să fac, o fi bine, nu o fi bine. Dă-ți voie să experimentezi, însă dă-ți voie să fii sincer cu persoana respectivă și să-i spui, încă nu sunt pregătită în totalitate. Da? Hai să vedem un sfat pentru voi. Oricum ești mai puternic decât erai. Și mi-aduc aminte că la etalarea generală pentru luna aprilie, pentru lei a ieșit renaștere titlul, așa că probabil unii dintre voi sunteți încă pe da, ați făcut abia primii pași în a vă repune pe picioare după o perioadă complicată. Avem înconjoară-te de iubire. Acum, dragii mei, dacă ție această persoană îți dă un feeling de confort, îți dă încredere că e o persoană matură, adultă, își dorește să se compromită sau demonstrează că vrea să aibă să se compromită într-o relație serioasă, este confort și iubire. Da? Dă-i voie acestei persoane să intre în viața ta. În limitele tale. Dacă tu nu, bineînțeles, nu vrei să meargă repede această relație, da? Dă-ți voie să te simți bine lângă această persoană și spune-i că vrei încet, încet. Cam asta este ceea ce eu pot să spun. Pentru că nu are sens să mai trăiești în frică. E un soi de frică. Anxietatea ne produce frica de viitor, da? Sau, mă rog, anxietatea înseamnă frica de viitor. Oare unde, cum o să fie? O să fie bine, nu o să fie bine și aici intrăm în panică, nu? Așadar, dragii mei, ieșiți din coșmarul ăsta, nu vă mai bateți capul, fiți doar sinceri cu persoana respectivă și lăsați-vă iubiți, îmi vine să zic. Da? Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!